Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi facem un nou episod și pe noi va scrie America. Îi dăm la upgrade la level, să facem level 30, pentru că pentru America am 3 level 30 și am 29. Pac. Uz artificial pe fundal. Ok. Îi dăm la companie sau companie. Deci sunt foarte obosit, am multă treabă astăzi. Bun. Hai să vedem. Nu. Așa. Aici. Plus. Dăm la plus și mergem la Statele Unite. Statele Unite. Unite States. Bun. Statele Unite ale Americii. Create Office. Alexandria. Da, hai la în America. Da, hai Alexandria. My office. Gata. Close. Hai pe America, frăței mei. Mergem acum, am făcut companie și pe America. Bun. Ia. Nu mă luați pe mine cu de-astea, vreau să văd la jobs. Vreau să văd cursele. Ia. Vreau să le văd. Decente. Decente. Da, sunt din astea decente. 18 km 9. Da. E decent. America! Stai, bă, că eu eram pe Italia, bă, ce prost e. Ne-am dus pe ce care aici. Mamă, numai din astea mari, băieți. Haideți mai cu 50 de abonați, că suntem 26 ne-am strâns pe canalul ăsta. Haideți cu 50 de abonați, să putem să facem live-uri. Mamă, nu e de asta că nu e de parcă n-am mai văzut o curse de 2000, 3000, 5000, 10000. Am văzut-o pe Italia și de 27.000 de kilometri, dar nu cred că o termin nici în Sunt aștept. Momentul meu mult așteptat. Hai să vedem dacă la American Trucks este deschis. Avem tiruri americane. Doamne, atât am vrut, Doamne. Atât am vrut, Doamne, restrike. Comentează dacă vezi videoclipul ăsta. Ca așa că ne băgăm pe tiruri de-astea americane. Mamă. Du-te, naibii, că nu cred. Sunt mai entuziasmat de că nu cred. Bă, să moară Jax. Ăsta e primul tir. Ăsta e cel mai mare și între level. Level cât? Close. Mamă. Du-te, naibii, bă. Du-te, naibii, atât am zis. Eu mi-au de ăsta. Pac. Frumos. Chestii trebuie socotele. Sau ăsta mai degrabă. Ăsta îmi place mai mult. Ce-ați făcut, băieții? Au. Haide, stați așa. La aici, să vedem dacă ne... Mamă. Măi, băieți, ce-ați făcut? Nu să vând tiruri americane aici. De-astea așa, adică. Da. Din păcate nu se vând aici. Ce-am făcut, băieți? Ce-am făcut? Atât am avut astăzi. Ce-am făcut? Bă, am cumpărat tirul ăsta. Oricum îl dau alb și îl vopsesc eu. Să vedem ce culoare îl facem. Da, le iau pe ăsta. Sau să le iau pe ăsta. No. Mă încântă mai mult ăsta, sincer. Da.
Mă încântă mult mai mult ăsta. Fac eu le iau pe ăsta. Bye. Am cumpărat tir. Bye the bitch. Ne-am luat. Opa. Reclamă. Fac. Nu, fac. Băga mea și picioarul că scoate ăștia de la YouTube video. Bun. Ne-am luat tir, băieți. Tir american. Ce mai vreți, mă? Dați așa. What? Ok. New York. Așa. Și hai să-l customizăm, zic eu. Paint. What's her name? Portocaliu, mi fac. Da. Mamă, dar ce tari sunt culorile astea. Sunt așa foarte tari. Mi fac portocaliu. N-am făcut portocaliu. Roți. E, păi aici ne dăm pe aici. Dați-mă, măi, că vine de un foț. Mamă, cât costă. Băi, știi căcațuri de astea, uitați și voi cât costă. 27 de ani. No. No, nu se merită. Hai să vedem aici. Uite, asta îmi place la 20.000. Da. Mi l-au pe ăsta la 20. Exact, mi-a și roți. Bun. Red bar. Asta nu-mi place. Red bar 4. Red bar 5, mai 2 gol. Cred că mi-e Red bar 2. Aha. Clonk. Dar cum să nu? Doamne ferește, cum să nu ne punem noi acele așa girofare? Becările astea unde vin? Aha. Bun. Băi. Ăsta îmi plac mie. Așa că mi le iau pe astea. La băiuci. Astea unde vin? Sus. Unde e? What? Api. Nu. Mi-a scos girofarele. What the fuck? Nu. Doar atât să nu. Accesorii. GPSI. Pe cel mai mare, nu. Că nu-mi place cum mi sunt pus. Ăsta îmi place aici. Pe stâlp. Lângă stâlp aici. Așa. Stagger. Se stă așa să caute America. Gata. Scaun. Ne luăm niște scaune de-astea miștoace. Nu mi-au scaune. Ba da. Le iau pe ăsta. Fac 10.000. Așa. Claxoane. Ăsta îmi place. Da. Hai să ne mai uităm. Deci nu vreau să vă aud. Auzi. Păzea. Fugiți. Usă. Nu! Cum era, mă? Nu știu. Nu știu ce am pus, dar știu ce am pus. Nu, dacă mai avem ceva la skins. Mamă,
băieților, mă, ce-am făcut, mă, nene, mă? Ia uite. Hai să mergem. Aoleu, ce tir avem pe fundal, băi. E bunilor. Bun, hai să facem o cursă. Uite asta, 250. Gata. Mi-a scos. Au și o cursă mică. Vă rog, dați-mi. Dați-mi și o cursă mică. Uite pe asta. Asta e bombă. Bun. O iau și cu 4000 și tot o iau. La butoi, cărăm butoi. Bun. Hai să vedem. 6000. Hai că e convenabil. Mă ia somnul, măi băieți. Fiți voi atenți că apoi ne băgăm și pe Franța. Măi băieților, măi. Bun. Da. Chiar 100. Clear. Ram. Vreau. Nu contează. Zi noapte. Eu aș vrea noapte. Da. Nu știu. Hai mă, să vedem cum arată. Ok, ce va schimba? Și bă, ăsta mâncava. Rupem. Uite, eu vreau să mă dau la cisterna asta, dar nu. Ce ăsta, băieții, ce e ăsta? Ce cărămă? Du-te naibii. Hai, interiorul. Stați așa că vreau să-l văd pe tot. Eu sunt și de la, mă. Eu sunt de la borbosul. Uite. Lasă-te. Hai să-l pornim. Forță. S-aude și un sunet așa pe fundal, da, nu? Băi, băieți, parcă căram butoaie, mă. What the fuck, mi l-a prins? Lol. Let's get started. Drive safe. Bun. Ești nebun, bă, ești nebun. Adițule, ești nebun rău de tot, Adițule. Mă, ce cărăm, băi, parcă erau butoaie, mă, nu gaz. Eu-ți bă, cropote. Auziți? Mă, aici fabrici, forță. Bă, ești nebun? Du-te, naibu. E prea mișto. Deci uitați-vă și voi ce mă chinui să ies de aici. Cisternele astea. Mamă, cât de mare sunt. Băi, ce sunete mișto pe fundal. Stați așa. Că trebuie să fac aici o poză. Nu, regulă. Să-i trimite în Strike. Aici poze. Să-i trimite în Strike. Așa. Dacă vreau să au mai multe, uite așa. Din sus. Fac prima cursă cu 2 ore mărci. Gata, right. Mamă. Oba, stai că roșu la semafor. Până. Ia. 2. Ha? Nu-i vina mea. Haide, bă, e verde. Du-te, bă, dar ia uite, tată. Ia uite, bă. America. Da, nu știu, aș fi vrut și eu să văd ceva schimbat, adică drumurile astea. Numai eu văd asfaltul. Ia trebuie să umplu la setări.
Uite oglinzile cum arată. Ia mă. Stați așa, că facem altfel. Close lift, start, sting, stați așa. Că nu mai știu de unde. Deci de la setări. Așa, mă. Ok. Ia mai ziceți voi ceva. What the fuck? Ce departe e sacul meu de mâncare. Da. Am la mâncare. Uite, iată. Dăm tare. Asta, mâncarea e în caz de curse de alea lungi. Care o să le fac eu noaptea cu restrike. Adică pe la 1-2 noaptea când noi ne sunt. Adică n-am făcut niciodată curse la 2 noaptea de mărul. Pe la 11-12, așa. Și n-aveam era o cursă, eram pe România. O cursă de 700 de kilometri, cea mai mare, adică. Și nu mai rămăsesem fără mâncare. Mamă, pe repede, du-te undeva. Mi era și somn, în joc, gen. Mi se închideau ochii. Exit right. Dar tot am făcut cursa, știi? Stai așa că trebuie să mă uit pe GPS. Uite, bă, dar e frumos. Uite ce timp frumos. Uite, și e pământul schimbat. Arată, opa. Arată ceva altfel. Și asfaltul e schimbat, dar... Așa. Dacă prindem ăsta. Adevărat. Prinde încet. 81. Da. Close console. Așa. Ne uităm doar pe GPS. Fain. Și pădure mișto, du-te bă de aici. Ați văzut băieți ce războie? Dar nu cred că nu mai am văzut. Frumos. Ia! Uite pe ăsta cu Fordul. Ia! Dar oare pot să mă joc cu tirul ăsta pe Exit pe right. Italia? Acum cred că da. Deși... nu știu ce... nu pot să semnalizez fără consolă. Ok, nu semnalizăm. Ce mai... Bă, ia dă-le încolo de girofare că ne consumă motorină. România pace fără motorină. Dar chiar tirurile ce mănâncă? Benzină sau motorină? Eu știu că motorină. Ia scrieți-mi voi în comentarii ce mănâncă, ce suportă tirurile, motorină sau benzină, că nu știu. Că nu mai știu, adică. Sincer să fiu, nu prea am mers niciodată cu un tir. Și uite, bă, știu mașina asta. Asta e mașină de aia de aia. De prins animale. Știu aia, gata. Știu mașina aia. Uite, bă, ce blocuri mișto. Uite, ce v-am spus că e pământul schimbat? Ia uite-l. E negru. Negru 24. Opa. Ram pam Aici merge un TikTok forță rău. Uite, bă, ia, trecut pe verde fără să vreau. Nu merg bine. M-am dus. Asta este. Ne întoarcem. Lol. Leul. What the fuck? Oh. Da, bă, ți-am activez consola, că când eu... Gata, am înțeles. Nu mai sting. Așa, bag. Hai că acum așteptăm. N-avem ce să facem.
să merg destul de repede roțile. Bun. Cam asta a fost și videoclipul. Eu sper că la o să termin aici cursa ca să nu vă mai plictisesc. Și na, cam asta a fost videoclipul. Sper că la v-am salutat. Pa, pa!